urâtă. Trăiau odată într-o pădure un moș bătrân și baba lui și trăiau ca vai de lume în adâncimea codrului și trăiau ca vai de lume în adâncimea codrului. Moșneagul nu dorea altceva, el numai moartea și-o dorea. Baba, în schimb, vroia să aibă un suflet tânăr lângă ea. Și Dumnezeu le ascultă ruga, iar într-o zi le-a dăruit un puice cel cu stea în frunte, venit din codri și rănit. Un pui de cerb cu stea în frunte, nu acolo, bă, venit din codri și rănit. Săgeata îi străpunse gâtul, din rană sângele-i curgea, din ochi senin ca și smaraldul, lacrimile îi plângea. Suntem vânători, toți cunoaștem noțiunea, cervidele de orice fel înainte de a muri lăcrimează. Dar într-o zi trecu pe acolo un mândru fiu de împărat, Câte gură la el. ce se găsea la vânătoare cu toți curătenii din palat. Fuge pula mea să-i tu acolo, aparatul, bă. Ce se găsea la vânătoare cu toți curătenii din palat. O simplă conversație. Așa. Dă mie cerbul, dar moșnege, că-ți dau pe el totul ce vrei. Te duc la curtea împărătească și-ți dau și bani. Și tot ce vrei. Și-ți dau avere. Bătrânul răspunde, Moș Pupu, mie nu-mi trebuie avere, sunt prea bătrân să le primesc, dar dacă cerbul vrea să meargă, eu bucuros îl dăruiesc. Mare lucru. Mare de tot. Dacă cerbul vrea să meargă, eu bucuros Pălăria de cipcă. îl dăruiesc. Și atunci... Zi! Și atunci să vezi minunea mare. Frumos încet. Știuta cerbul ce știu. Nu patru părechi. Să vezi cum cerbul da din coarnele, parcă ar spune Nu și nu. De ce? De ce? Tu m-ai venit la vânătoare, ei rănile mi le-au legat, să-i părăsesc rușine mare și de bătrâni ar fi păcat. Să-i părăsesc rușine mare și de bătrâni ar fi păcat. De ce? La curtea ta-și fi o fiară
bucărie pentru toți. La casa lor sunt o comoară. Voi, tu înțelegi-o dacă poți.